Karina, my mom, the other Monica, every little thing of oh, Hi, please I come love here. Monica. And now she's like, oh, mama, non mi digital. I'm like, get over it. For me, You know, and I am mare. A pornit, n-a pornit cine nu știu, ia stai că vine copilul mașina. Yeah, we come now. So everybody must sit like this in the top. Minunat. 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 Yeah. Haide aici, Iuți, haide aici, acolo ăla meu. Du-te mai înspre capătul podului capului. Este mai mult. Uitați și acolo. Uite, vezi? Ce ați văzut? Ce splendoare dacă de aici te uiți încolo. Aha. Mai bine, nu se singur. Merge și acolo din genunchi, și atunci să vezi ce făcut, și să vezi finale.
Where? There, over there. Ah, You see here? Over there? yeah? 100 years ago. Not, nothing to change it. Huh? Still like that. You see these photos? The photo say this. Yeah. Here, over there. Yeah, I you hear saw this it, yeah. Like he knows that I'm filming him. Că șocul În adevăr, însușirile nevăzute a Lui, puterea Lui veșnică, dumnezeirea Lui, se văd lămurit de la facerea lumii. Când te uiți cu băgare de seamă la ele, în lucrurile făcute de El, așa că nu se pot dezvinovăți. Frați și surori, ce să vă mai spun, această panoramă mi-l arată pe Dumnezeu. În teologie, marii oameni al lui Dumnezeu au ajuns la concluzia că există două mari cărți. Una, ceea ce este făcut de Dumnezeu în ei, cuvântul lui Dumnezeu care ne-l descrie pe Dumnezeu, iar a doua carte este creația, natura. Când te uiți la ele, când te uiți la creație, poți să-ți dai seama că mâna este a lui Dumnezeu. Papagalii aceia cu culorile alea frumoase, pe ei, nu poți să spui că este întâmplarea oarbă, ci este creatura lui Dumnezeu. Și pentru asta mulțumim lui Dumnezeu pentru timpul care îl avem aici și pentru creația Lui. Aș vrea ca în cuvinte scurte să mulțumim Domnului și fratele Tavi și cu sora Buna să mulțumească în cuvinte scurte și apoi ne întoarcem la Baș și mulțumim Domnului pentru frumusețea din ziua de astăzi. Tatăl nostru care ești în ceruri, Doamne, când vedem creația mâinilor Tale, Doamne, ne dăm seama ce mare Dumnezeu avem, Doamne. Îți mulțumim că nu numai ai creat această natură minunată, dar și ne-ai pus stăpân peste această natură, Doamne. Îți mulțumim pentru timpul și frații cu care, surorile și prietenii cu care putem să admirăm lucrarea mâinilor Tale, Doamne. Îți mulțumim pentru acest timp pe care putem petrece în părtășie unii cu alții și te rog, Doamne, ca să ne ferești de orice pericol, Doamne, să ne ferești în drumul nostru, Doamne, și să ne dai încă o dată un prilej să medităm, Doamne. Să ne întoarcem la Tine, Doamne, și să recunoaștem că tot ce e bun și desăvârșit vine din mâna Ta, Doamne. Ajută-ne să ne smerim mai mult și în cunoaștere de Tine să Te slăvim. În numele Mântuitorului. Amin. Amin. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ne dai sănătate și îți mulțumim, Doamne, că Tu ne poți de grijă. Îți mulțumim că ai fost cu noi în drumul nostru și ne-ai ajutat, Doamne, să ajungem cu bine aici, Doamne. Și mai departe noi ne încredințăm în mâna Ta și Te rog, Doamne, Tu să fii cu noi și la întoarcerea noastră și ajută-ne, Doamne, să ajungem cu bine acasă, Doamne. Noi pentru Tăi îți aducem slavă, cinste și onoare și fii slăvit acum și în veci. Amin. Slăvit să fie Domnul pentru tot ceea ce a creat. Amin. Ne întoarcem ușor spre autobuz și
Iisus, viața noastră, noi pe tine te mărim, că-ți prin jertfirea ta pe cruce noi voios trăim. Ne-ai dat în dar iertare pentru vina ce-o purtăm, de aceea îți cântăm, aleluia, Glory, glory, aleluia, oh, glory, glory, aleluia, glory, glory, aleluia, Părintelui Ceresc, aleluia. Haideți că hai că a lui să fie slava ce în veci va triumfa, acum și pururea. glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, aleluia, Părintelui Ceresc, aleluia, glorie. Glory, aleluia, aleluia. Vreau să spun cum Iisus viața mi-o salvase și-a lucrat într-un atât de minunat. Că nu există prieten ca și Iisus, numai El păcatul mi-a sărat. Chiar durerea mea cea mare mi-o luase, o, ce prieten minunat! Numai El păcatul mi-a iertat, iar durerea mea cea mare mi-o luase. Ce prieten minunat! Dar